din nou în platou la Servus Talk. Doamna din București concluzionează, din respect pentru fraierii care l-au votat pe dânsul și pe partidul dânsului, nu trebuia să folosească expresia mitici, e simplu să spună Clujul nu are nevoie de București. Chiar mă așteptam la mai multă diplomație de la dânsul. Doamnă, distinsă doamnă, și eu am zis odată mitici și mi-am cerut scuze că atunci când am fost la București, dumneavoastră, cei de acolo m-au întrebat trei oameni într-o zi, ce faci bă, tu ești de la Cluj? Da. Și dracu bă, vii tu acelea la mitici? Du-te bă și fă treaba acolo. Și cred că mi-a rămas și mie în cap. Deci, doamna se aștepta la mai multă diplomație, pe viitor nu mai faceți mitici. Am să țin cont de observație. Bun. Și mulțumesc pentru observație. Un domn foarte simpatic, atât de mult îmi place, păcat că nu știu cum îl cheamă, dar trebuie să spun asta. Am o singură întrebare din Florești către domnul Boc. Proiectul tramvaiul prin Florești să fie pe șine, nu pe camioană. Să fie liniștit că prelungirea liniei până la Florești de tramvai e făcută cum trebuie. Tehnic, și are acoperire. Tramvaiul prin Florești pe șine, nu pe camioană. E un proiect, probabil... după ce finalizăm acum partea până la gară și după aia partea până pe Bulevardul Muncii, proiectul nostru este și de extindere spre Florești. Adică într-o concepție mai largă de ce înseamnă zona metropolitană a Clujului, pentru că asta e viitorul, pentru ce înseamnă investiții, locuri de muncă în continuare. Știți cine are așa și probabil ați văzut în calitate de prim-ministru, domnule Boc, Aradul. La ieșire din Arad este linie de tramvai care, nu până la Florești, e ca și cum te-ai duce la noi cu tramvaiul până pe la Căpușă, pe cuvântul meu. Deci te duci, te saturi de mers. Asta e viitorul de dezvoltare și știm să-l facem, că l-am văzut și în alte parte și avem proiectele necesare. Bun, ca să, pentru oamenii care ne privesc, doamna Doboș, să rămână doamna Doboș, vă felicită, vrea să spună că v-ar mai vota cu o condiție. Să primiți și oameni săraci în audiență, că dânsa a mai încercat și n-a reușit, pentru că îi primiți doar pe cei bogați. Îmi cer scuze, doamne, dacă i-am dat vreodată un asemenea sentiment. În primul rând și în primul rând în audiență, întotdeauna am avut grijă de aia care au avut cele mai mari necazuri și probleme. Că aia sunt cei care trebuie în primul rând să ajungă la ușa primarului. Cu ceilalți pot fi alte cadre de discutat, dar în audiență, în primul rând am avut grijă de cei cu nevoi. Îmi cer scuze, doamne, dacă într-o formă sau alta n-a ajuns la mine. Sunt convins că dacă vom recâștiga încrederea clujenilor în 10, vom reuși să rezolvăm, dacă va fi posibil, cât mai repede cu putință și problema doamnei. Doamna Doboș, eu sunt actor, aveți încredere în ce vă spun acum. Mergeți la primărie, luați-vă niște mănuși negre, aruncați-vă niște haine super colorate, o pălărie șui și intrați așa ca o divă, creați impresia de mare, o mare femeie de afaceri și dacă e posibil, nu cumpărați niciun tablou de la nicio licitație pentru cauze umanitare, că așa se manifestă mulți dintre bogații Clujului. Și atunci domnul Vogue vă primește că-l prostiți. Așa. Dar cu mulți ne întâlnim și pe stradă și cu siguranță poate ne întâlnim și în cartier sau acolo unde locuiește dânsa. Aveți un salut din Statele Unite de la Oana. De la Oana, colega Dorinei din liceu, Oana Rădulescu, care vă salută cu drag și dor din tocmai din America. Mulțumesc mult! Ha? Good morning, America! Good afternoon, America! Da, bună dimineață! Good afternoon, că e frumoasă pe acolo. Te pupăm, Oana, aici. Hai în România, hai la vot și alege. Bun. Mulțumim Și mai am o întrebare și la asta cred că trebuie să răspundem, după care mai mergem. Cât timp mai avem? Dacă nu terminăm toate subiectele, vă lansez acum deschis invitația pentru încă o dată până la alegeri. Mulțumesc, fain, dar am venit aici cu brișca, pregătit, cardeleanu, că dar... Ați dus brișca la București. Ați dus brișca la București și este acum loc pe post de brișcă. Dacă trebuie o aia aici, dacă nu, tot aici este. Așa că avem posibilitatea să căutăm răspunsul la întrebări. Mi-a plăcut tare mult bancul ăla când vine o studentă la munte să facă un studiu despre nu știu ce și întâlnește pe Badea Ioane și dă o bere. Și ia Badea Ioane, cioban, să bea berea, ia brișca. Da, studenta zice, dar domnul, știi, Badea Ioane, aici este un dispozitiv, trage așa de... să desfaci. Nu, tu mă, fătucă, ai putut, că nu au brișcă. Așa că nu sunt probleme, te pregătiți. Tibi v-a mai spus odată, ardeleanul fără brișcă e ca tortul fără frișcă. Așa a fost și domnul Bogdan. Și că cine mișcă, mișcă în brișcă. No, mișcă, aici suntem mai noștri. Dincolo de planurile pe care le aveți, când n-am apucat să vorbim nimica despre planuri, vreau să vă întreb, familia, pornesc de la familie prima dată. Sunt cei mai mari susținători ai dumneavoastră, doamna și împreună cu fetele? Evident că întotdeauna m-au susținut, chiar dacă nu totdeauna le-au plăcut alegerile mele, dar m-au susținut. Recunosc asta. N-au fost încântați nici când am acceptat funcția de prim-ministru. M-au cam strâmbat din așa acum când m-au văzut că mă cam duc înapoi la primărie, dar
Dar întotdeauna m-au susținut. Bun, sigur că v-a susținut, dar acasă, unde sunteți noastră și cu doamna, care îi spunem sărbună... Și aveți în mine și în soția mea doi fani ai emisiunii dumneavoastră cu Cristina. Eu recunosc că n-am văzut emisiunea, că am fi la București, încă nici nu intra pe național. Și într-o seară n-am mai putut mișca telecomanda când v-am văzut ce dezbatere elegante și cu un umor plin de rafinament ați avut-o despre ce se întâmplă în familie, percepția despre femei, sunteți despre bărbați, sunteți da. Cum se termină electoratul? Dar Cristina, să știți că a dat impresia că vă ascultă, dar a făcut tot ce o zis ea. Așa că... S-a văzut? Așa s-a văzut, să știi. Cristina, nu știu pe unde mi umbli la electoratul ăsta, dar cum se termină electoratul, te aștept la o discuție foarte aprinsă în platou. Da, aveți, deci aveți două susțineri de la partea feminină și de la partea masculină din familie. Deci, n-au fost încântați, recunosc de alegerile mele politice, m-au susținut. Și trebuie să recunosc că, într-un fel, când ești persoană publică, ești foarte expus ca familie și... Da, din punctul ăsta de vedere, deși m-am uitat foarte atent la televizor în ultimii ani, n-ați avut nicio problemă cu doamna și cu fiicele în ceea ce privește în media. De ce media n-a mai avut treabă cu fetele, cu dumneavoastră? Pentru că, prin structură, și soția l-a educat astfel încât să fie așa cum suntem acolo, am stat și înainte, acolo suntem și acum... o viață nu modest, decentă, fără alte exagerări. Ai foarte echilibru ardeleanului. Mai am de pe Facebook. Dacă va ieși primar, dacă va intra și strada Răsăritului de la bariera dinspre Sanex în reabilitare, că și noi plătim taxe și așteptăm de ani de zile să se facă. Domnule, l-am întrebat aseară pe domnul Radu Moisin, actualul primar, și mi-a dat un număr clar. Din 700 și ceva 800 de străzi, s-au făcut vreo 600, au rămas 100 și ceva. 139 mai. Strada Viile Nădășel, pe care mă chinu eu în timp ce plătesc exact ca și dumneavoastră taxe și din taxele noastre sunt plătiți acești oameni, și eu stau pe strada Viile Nădășel, care e un coșmar, n-a văzut în viața lui, viața ei, beata asfalt. Și ca și Răsăritului a dumneavoastră, sunt ultimile 130 de străzi. Deci, odată și odată intrăm și noi. Așa ne spune din Brișcă, 867 este toate, 139 au mai rămas, dar nu toate în integral. În astea 139, nu toate sunt complet neasfaltate. Unele la un capăt, altele la altul. Obiectivul nostru ca imediat să terminăm într-un an, un an și ceva, tot ce înseamnă partea de asfaltat, că dacă am făcut atât de multe acum, când au rămas atât de puțin... Acum, pe cuvânt, 100 și ceva, numai pentru oamenii care... Deci și tot de pe bună seara, care este strategia domnului Boc pentru dealul Cetățuia, alunecările de teren? Am adresat această întrebare constant fostului primar, când era, numai puțin că tot îmi scrieți mesaje și zboară, iertați-mă. Am adresat această întrebare constant fostului primar de mai mult de 10 ani, împreună cu vecinii mei de pe Dragalina. Cu respect, cu stimă, Remus. Deci utilizarea consolidărilor acolo unde din punct de vedere tehnic se poate și revalorificarea din punct de vedere turistic a Cetățuiei. Bun. Tot domnul Nistor, Adrian Nistor, ne întreabă, domnule primar, metrou Floreștea-Pahira pe când? Acum, tocmai a zis de... Pe fonduri europene e posibil să gândim un asemenea proiect. E posibil să gândim... Un metrou. Nu spun metro, că metrou răspunde suprafață sau pe dedesubt, da. E greu de văzut. Haideți să facem un tramvai, este, un este tren de exemplu, este un proiect la Agenția de Nord-Vest, pregătit pentru finanțare europeană, acel tren pe șine deasupra Someșului, care e pregătit pentru o posibilă finanțare europeană. Trebuie analizat, trebuie văzut dacă el se poate realiza. Deasupra Someșului. Pe deasupra Someșului, da. Stați-mă un pic. În perioada în care erați dumneavoastră la București, ocupat cu ținut criza în frâu, că-mi place să zic așa, nu că ați tăiat. Trebuia așa, să mai tăiați, să supărat că n-ați tăiat și de la dumneavoastră inclusiv. Păi cu aia 25% de bugetar și de la noi au fost. Nu. De la serviciile, de la serviciile de protocol apropiate, de la ei trebuia să tăiați primii. Să nu faceți, când erați dumneavoastră la București, nu știți de inițiativa ziarului Servus Cluj, care acum este Transilvania Reporter, nu sau mai puțin, de Someș Navigabil. Facem Someș Navigabil și nu punem deasupra lui metrou. Dar stați, avem deja în program. O porțiune de stați-vă că sunt două locuri diferite. Avem o porțiune deja în programul nostru de Someș Navigabil în zona Grigorescu, care se poate face imediat după ce începe nou mandat. E posibil acest lucru la Clujul Navigabil și îl facem pe porțiunile posibile, repet, din zona Grigorescu până la podul Garibaldi. Se și poate face. De dincolo de Grigorescu, ne putem duce pot între... spune dacă se poate gândi tehnic, ceea ce, repet, eu acest proiect îl știu de când eram primar. Agenția l-a lucrat mai în detaliu. Vedem dacă din punct de vedere tehnic se poate realiza o asemenea
structură de deplasare pe mașină. Ar fi o chestie de a lăsa. De văzut. Dar Clujul Navigabil, pe componenta aceasta, vă asigur că îl vom face pentru că stă la îndemâna noastră. Ați văzut cum am amenajat malurile Someșului. E fain. Am văzut niște fete faine la plajă. N-am vrut să mai plec de acolo. Am zis că mi s-a oprit mașina la stop în Grigorescu. Păi acolo am primit, știți, când eram primar, am primit plângeri de la câțiva cetățeni că sunt agresați de vizual de fetele care fac plajă pe malul Someșului și că trebuie să iau măsuri, domnul primar, trebuie să ia măsuri. Bravo, fetele, faceți că îmi cumpăr apartament în blocul de acolo și nu mă mai chinui până orale de pe vilei Nădășel. Și ce măsuri iau pentru că se simt hărțuiți de fetele care fac plajă? Am zis, nu, asta e viața de primar, trebuie să mă duc să văd. Bine ați făcut. Vreau să închei de pe Facebook cu două comentarii și am o întrebare pentru domnul Boc. Foarte faină. Un comentariu ca o glumă de la Levente Cauți. Când domnul Boc era premier, tata meu lucra la București. Când îl enervau bucureștenii, îi amenința că mută Boc capitala la Cluj. Rezultatul? Toți stăceau și își căutau de lucru. Domnul Levente, mulțumim frumos. Cât timp mai am să văd dacă pot să pun întrebare și... Aoleo, unde pleacă timpul? E clar că nu mai avem timp acum, deci trebuie să mai veniți. Vă luați brișca și mai veniți săptămâna viitoare. Veniți cu brișca, pregătit că aici avem 64 de giga. Bun. Vreau să vă spun o chestiune. Da, vreau să vă spun o chestiune și țin foarte mult la asta, pentru că în ultima vreme se vorbește despre... ce link mi-ați dat, mă, dragi, bă? Adică nu despre asta e vorba. Se vorbește despre faptul că nu ieșiți la dezbatere. Și dumneavoastră ați afirmat că ieșiți la dezbatere atâta vreme cât sunteți invitat. Bineînțeles. Sunteți chemat. Bineînțeles. Deci nu vă eu chiar îmi aștept și provoc pe contracandidații mei, pentru că am ce spune. Am ce arăta ce am făcut și am ce arăta și ce vreau să fac. Eu cred că deși stau undeva ascuns și... Cei care a zis că nu are rost, așa îmi chem aici. Deci, încă mă uit în ochii contracandidaților și a clujenilor. Oricând, o dezbatere organizată în manieră civilizată de mass media clujană, după un model, așa cum au fost la prezidențiale, în care să putem realiza o transmisie pentru toată lumea și să participăm la o dezbatere autentică, fără deci, probleme. Deci, v-a răspuns foarte clar domnul Emil Boc, și anume faptul că vine. Iar ultimul, lui Cătălin. Cătălin, întrebarea ta să știi că e la mine, dar e aceeași întrebare pe care o am și eu pentru domnul Boc. Și în consecință o lăsăm pentru data viitoare. E o întrebare la care eu, ca cetățean, aștept să-mi răspundă vis-a-vis de ce s-a întâmplat când dânsul a fost la București, ce s-a întâmplat în primărie în Cluj și în funcție de răspunsul la acea întrebare, implicit o să-ți răspundă și ție și celorlalți clujeni, eu decid ce fac mai departe cu viața mea. Dar pentru că n-are rost să ciuntim în mai puțin de 5 secunde ce am de făcut, nu-mi rămâne decât să-l invit din nou pe domnul Boc să-ți răspundă și ție, Cătăline, și mie la întrebarea spinoasă care ne arde pe toți. Vreau să vă mulțumesc mult pentru prezență. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Trebuie să-mi reveniți că eu am, deci eu pentru mine, și Cătălin se pare că are aceeași întrebare, dar eu am o întrebare din suflet și așa trebuie să mă lămuriți ca pe un om aflat la o mare cumpănă. Vreau să mai veniți în platou la Servustoc, răspundem la întrebarea asta, îmi spuneți ceva încă tot de viața de cosit, că dați sfaturi bune și până atunci vă doresc baftă la dezbatere. Mulțumesc foarte mult și dumneavoastră succes în tot ce faceți. La fel, baftă, mulțumim de urări, haideți să luăm Servustoc, că deja am un producător cu un pistol atâmpă din cauza publicității și ne întoarcem în partea a doua cu al doilea invitat a serii, aici la Servustoc Electorat!